Bună seara, bună ziua, bună dimineața, bine ați venit și revenit pe canalul meu de YouTube. Sunteți la Restia Clar Viziune, citire pe foaie, iar astăzi am să vă fac citirea săptămânală pentru dumneavoastră, domnilor, săptămâna 15-21 aprilie, da? Și începem cu bărbatul de ghindă, brunetul cu ochii negri, cu pielea mai închisă, eventual și mustață sau barbă. Înainte să încep, bineînțeles că doresc să vă mulțumesc pentru prezență, like-uri și susținere. Dacă încă nu v-ați abonat la acest canal, vă invit să o faceți, bineînțeles, doar dacă vă regăsiți în citirile mele și vă place stilul meu. Apăsând butonul de abonare și clopoțelul. Bun, haideți să începem. Pentru bărbatul de ghindă. 15-21 aprilie 2024. Haideți să vedem în această săptămână. Doriți dragoste? Multă dragoste, vă e frică că rămâneți fără dragoste, că nu mai sunteți iubit, că nu mai sunteți dorit. Vă gândiți la tot felul de, vă faceți tot felul de scenarii. Dar ce credeți, chiar sunteți dorit? Pe de o parte. Pe de altă parte, unii dintre dumneavoastră să știți că vă faceți griji pentru oamenii de stat. Oamenii de stat înseamnă poliție, servici, datorii și alte lucruri. Fiecare cu problemele lui, vă gândiți voi, vă faceți griji, da? Dar haideți să vedem de ce această grijă, pentru că văd că, într-adevăr, unii dintre voi cu pași mici, dar siguri, avansați și avansați binișor, da? Bun. Vă simțiți singuri, aveți o perioadă săptămâna asta când vă simțiți singuri. Ce drăguț! Unii dintre voi veți studia mai mult, veți învăța, vă veți pregăti pentru un examen sau pentru un post la servici mai bun. Da? Și din când în când mai dați cuiva mesaje din complezență sau primiți mesaje din complezență. Da? Dar vreau să spun că luna asta, cum necum, lucrurile merg spre bine, sau cel puțin în săptămâna aceasta, dar totuși tind să cred că și luna aprilie până la sfârșit, deși aveți oareși ce îndoieli, totuși lucrurile, exact cum spuneam, nu vor sta rău. Până duminică veți avea și o petrecere totuși, dar aveți și discuții care nu vă convin. Știi, sunt unii aici dintre dumneavoastră, când îmi convine mie sun, caut, îmi rezolv, când nu și sunt căutat, nu răspund la mesaje că eu n-am chef, că am familie, că ești cu prietenii, mă înjurați acum, m-am mânecat. Dar din păcate, nu prea gândiți ok. Bun, să vedem mai departe ce se întâmplă. Vă gândește o femeie din rac sau scorpion și pe voi. Mai aveți și pe... sunteți cam între două, trei, ați fost cam plimbăreți în viața dumneavoastră. Bun, deci pe dragoste stați bine, da? Într-adevăr că ce vreți, vreți mai mult sau să fie numai cum vreți dumneavoastră, nu se poate. În altă ordine de idei, v-am spus, cei care aveți examene, se vede că învățați, studiați, deci dați-o înainte cu tupeu pentru că aveți realizare, dar vă mai trebuie muncă. Mai trebuie un pic de muncă aici, da? Bun, haideți să vedem... mai departe. Deci sunteți gândit de mai multe doamne, sunteți gândit de un rac, de un scorpion, sunteți gândit de cineva care e născut pe data de 19, în orice lună. O femeie vrea să facă pace cu dumneavoastră, o femeie cu ochii verzi sau albaștri, dar
unii dintre voi, dar ce să facă că voi sunteți cu gândul în 10 părți. Și un pic de rugăciune nu strică, da? Pentru că se pare că trebuie să vă împăcați cu un copil, mai ales cei care sunteți divorțați și care nu aveți copii lângă voi, pentru că degeaba aveți gândul la el. Cineva aici nu face ce trebuie pentru copilul lui. Un mare noroc veți avea. Ia să vedem în ce bun noroc veți avea săptămâna asta. He. Vedeți? Aveți o problemă de, aș spune, o problemă într-o unitate de stat, indiferent care ar fi ea. Vă reînnoiți într-o problemă, vă rezolvați într-o problemă, veți avea o bucurie mare într-o casă de stat sau și la doctor dacă mergeți, da? Și drumurile sunt foarte bine aspectate în această săptămână. Discuții aveți cei care sunteți însurați cu dama de tobă sau care sunteți într-o relație serioasă, dar vă ridicați totuși până la urmă cu o petrecere, cu o beție. Deci se pare că vă veți întâlni, ori mergeți la ea, ori vine ea la voi în final. Pentru că până la urmă vă ridicați cu o bucurie. Am mai vrut să scot o carte, da? Cine este dintre voi cu inițiala de I? Veți avea o bucurie cu o femeie de roșu. Da, inițiala de I, nume sau prenume, veți avea o bucurie cu o femeie de roșu. Unii dintre voi aveți o problemă cu șeful la muncă. Cei care sunteți angajați, trebuie să aveți un pic mai multă grijă la servici cu acest bărbat. Pe de-o parte, pe de altă parte, unii dintre voi pot avea probleme dacă sunteți bisexuali și trăiți cu cineva în casă, veți avea probleme cu partenerul vostru, dar văd aici, totuși, majoritatea aveți o problemă cu serviciul. Ori nu aveți și vreți să vă angajați, dar lucruri sau aveți și nu sunteți mulțumiți și doriți să vă angajați în altă parte, vă ridicați cu bucurie, dar mai durează la unii chiar și până în luna iunie cu o schimbare sau cu o hotărâre măreață. Dar, într-adevăr, eu dau pentru săptămâna asta, la unii dintre voi, într-adevăr, problemele de bani, că banii vin, dar vin spre sfârșitul săptămânii sau săptămâna viitoare. La unii vor veni în mai, la alții serviciul în iunie. Nu este o carte rea, dar sunteți un pic, cum să spun eu, săptămâna aceasta, ați început-o azi fiind luni, așa, nu prea știți încotro să o luați. Uite, vezi, tot oameni de stat, om de stat, om de stat, om de stat. Deci sunteți între oameni de stat și a mai căzut și preotul și a mai căzut și dama de verde. Deci ce să vedeți? Deci aveți un stres. Poate unii dintre voi chiar și cu poliția. Hai să vedem pentru cei absolut singuri. Sunteți triști, ați pierdut, unii sunteți văduve aici, ați pierdut o femeie de ghindă. Iar alții dintre voi veți rămâne și mai triști pentru că aveți un tată bolnav, dar ce să vedeți, fost un om la viața lui cu care v-ați înțeles cam greu sau nu a ascultat, mă refer și la sănătate acum, da? Și o energie generală pentru săptămâna viitoare. Deci, în ceea ce aveți de rezolvat în această săptămână, nu dați înapoi, mergeți tot înainte și aprofundați problema, indiferent că este pe dragoste, pe servici, pe bani, pe orice, pentru că veți reuși în final, dar trebuie să insistați atâta
cât va fi nevoie. Și aici mi-au căzut multe inițiale de D în nume sau prenume, inițiale de M în nume sau prenume, și ieșiți la luptă, faceți drumuri acolo unde trebuie ca să vă rezolvați problema, da? Bun, bărbatul de ghindă. Acum trecem la cel de tobă, șatenul cu ochii căprui, bine făcut sau plinuț. Ups, ia uite și la voi ce frumos este. Vă hotărâți să luați taurul de coarne. Tobă, tobă. Bun. Pe sănătate văd că merge treaba. Unii dintre voi vă ocupați de corpul vostru, alții dintre voi văd că v-ați mai îngrășat un pic sau să vă mai îngrășați. V-ați îngrășat, ce să vă mai îngrășați? Încetați cu petrecerile și cu mâncarea, pentru că asta am cade aici, deci vorbesc serios. Deci mâncați, chiar dacă vă ocupați de o dietă acasă, dar când ieșiți în oraș, rupeți masa, ca să zic, așa. Sănătatea săptămâna asta este una bună, un pic obosiți, un pic vă dor picioarele pe cineva dintre voi de aici, dar pe una peste alta este ok. Cineva dintre voi se va angaja la bancă sau deja lucrați într-o bancă. Nu vă place extraordinar de mult, dar dacă veți aștepta vreo 2 ani de zile, veți avansa în funcție, dacă aveți răbdare. Din punct de vedere dragoste, nu stați rău nici la capitolul dragoste în săptămâna aceasta, 15-21 aprilie. Aveți șanse bune cu o femeie de ghindă dacă o aveți. Această femeie de ghindă poate să aibă chiar și un copil din altă căsătorie sau unii poate, dacă sunteți căsătoriți, este copilul vostru, dar dacă nu sunteți căsătoriți, sunteți doar prieteni, se pare că are un copil și ea din altă căsătorie. Lucrurile merg ușor anevoios, dar e bine, e acolo. Nu știu cum să spun, nici nu iubiți, dar nici nu o dați la o parte. E ceva. În schimb, lucrurile se vor aranja săptămâna aceasta un pic mai bine cu femeia de tobă, dacă aveți o doamnă la fel ca voi, care arată la fel ca voi, tot de tobă. Veți lua niște hotărâri în casă pentru copii cu copii. Îmi cad niște drumuri scurte, probabil că unii dintre voi chiar veți pleca în weekend undeva. Nu știu de fapt dacă în weekend, cât săptămâna viitoare, pe 21, vă hotărâți, ori plecați, ori vă hotărâți să mergeți undeva. La serviciu lucrurile merg spre bine. Nu știu, ușoară nerăbdare aici într-o situație. Cineva dă și un examen, dar mă refer acum la cei care au dat odată și n-au luat, acum vor da, da? Cei care vă știți că n-ați luat prima dată examenul, dar bineînțeles că trebuie să învățați în continuare, da? Nu vă lăsați pe ureche că a zis Resia că de data asta îl iau, că nu se pune. În altă ordine de idei, cei care nu au servici, văd că vă mai găsiți câte ceva de ciugulit. Pe acte, în schimb, e o săptămână bună pentru controle. Adică dacă vine controlul, nu vă prinde. Dacă mergeți la doctor să vă controlați, n-aveți mare lucru. Dacă orice fel de controle sunt ok. Banii
sunteți cam în stand-by cu ei, un pic mai greu în această săptămână cu bănuții. Ori îi luați și îi dați că nu prea rămâneți cu mare lucru. Cei care sunteți bisexuali aveți o viață foarte mișto în această săptămână, aveți noroc de un bărbat de roșu, de unul de verde, de unul mai tânăr de tobă, deci mergeți undeva, veți cunoaște mai multă lume, aveți de ales, dar cel care este de roșu este prezent, cum ar fi. Bun, cei care sunteți singuri, veți avea o mare reușită, probabil, nu știu dacă neapărat în dragoste, dar în dragoste veți avea o reușită, pentru că pe bani, dacă nu sunteți atenți, în săptămâna asta ori dați ceva bani, ori pierdeți niște bani cu fosta soție. Dacă aveți copii sau ceva se întâmplă aici, sau ajutați neamul sau familia sau un frate sau o soră, da? E ca și cum pierdeți banii, da, pierdeți banii pentru că îi dați și nu-i mai recuperați. Haideți să vedem ce se mai întâmplă. Veți avea o intuiție, protecție, veți schimba ceva în jur de 11 mai sau până pe 11 mai, veți schimba o situație cu cineva din Rac sau Scorpion. Că până atunci vă hotărâți voi sunteți într-o dilemă, acum nu știți ce să faceți cu un Rac sau cu un Scorpion, pentru că, extraordinar, zic Rac, Scorpion și cade iar Rac. Nu, într-o parte Rac, într-o parte Scorpion, da, ce să mai zic. Deci sunteți și Rac și Scorpion, ori voi, ori partenerul sau partenera. Da, și o să luați o hotărâre. Aș vrea să văd și eu ce hotărâre luați. Până la urmă o să vă întâlniți cu cineva ca să puteți hotărâ, de fapt, asta este. Și s-ar putea voi să fiți vărsător sau chiar și partenera. Da, da, se lasă cu... Deci nu o să iasă nimic. Mai întâlniți-vă ca să vă asigurați că luați hotărârea cea bună, dar cred că nu. Uite, a căzut dragostea, voi sunteți îndrăgostiți de altcineva, vă veți îndrăgosti de altcineva și vă veți căsători, dar nu cu cea care am spus că vă întâlniți, mai ales până pe 6 mai cu ea. Deci se vor lua niște hotărâri, dar da, veți avea parte de dragoste, se pare că totuși ați avea de ales, pentru că îmi cade și un Rac și un Scorpion aici, cineva are de ales ceva totuși și eu cred... Că, da, până la urmă veți alege bine, pentru că, uite, vă cade căsătoria. Și din partea divinității aveți și succes benefic cu această femeie. Foarte multă dragoste aici, un pic nehotărâți și probabil din cauza aceasta lucrurile vor merge în această săptămână pentru voi un pic ca nevoios, pentru că nu știți încotro să o lăsați spre sfârșitul săptămânii, la începutul săptămânii viitoare și până pe 6 mai cel mai târziu, să știți că vă veți hotărâ din punct de vedere dragoste. În rest v-am spus, cu bănuții veți da mai mult decât veți pierde, unii dintre voi, nu uitați că este o etalare generală, da? Dar uite, din nou a căzut familia, deci este clar că veți avea o reușită și nu numai în familie, da? Sau cu soția sau în casă, indiferent că sunteți sau nu sunteți căsătoriți, veți avea bucurii, dar și poate fi această reușită și nu numai în familie, chiar și pe bani până la urmă sau pe muncă, pe job, sau orice altă problemă care o aveți de rezolvat în această săptămână. Bun, urmează bărbatul de roșu, șatenul cu ochii căprui, brunetul cu ochii căprui și cu pielea normală, da? Haideți să vedem, 15-21 aprilie 2024. Maoleu, uite, numai pe drumuri sunteți și voi, munciți mult, mergeți, veniți. În această săptămână
cam puțină dragoste faceți sau aproape deloc. Vreți și voi să aveți dragoste, hotărâri. În schimb, ce pot să spun? Hai cu dragostea, ia uite ce ască, Doamne ferește. Masa foarte scurtă, deci practic, într-adevăr, nu prea aveți activitate aici, chiar dacă sunteți sau nu sunteți împreună cu cineva. Vreau să spun că realizările voastre mari sunt pe afaceri și pe servicii. Veți avea niște reușite care nici cu gândul n-ați gândit. Ia uite-le. Și cu sănătatea veți fi mai în formă. Bănuții vin. Aveți grijă să nu... Aveți grijă acolo pe unde mergeți și munciți, dacă nu aveți un loc stabil de muncă, totuși să vă dea banii, să nu fiți mințiți sau păcăliți, pentru că pe bani, uite, zic bani și scot muntele, da? Într-adevăr, aici pot fi mai multe situații. Unii chiar să aveți nevoie de bani și să nu aveți, să aveți blocaj pe bani. Faceți și voi ceva să vă revină sporul înapoi. Alții munciți și nu vă luați toți banii. Da? Alții munciți și nu vă luați bani suficienți. De aceea spun, aveți grijă, uite, și discuții de bani, da? Aveți grijă în următoarea perioadă, până la urmă, da, aveți abundență, dar cum? Pur și simplu, tot timpul rugându-vă de X și de Y să fie corect. Dar, da, afaceri veți avea. Veți avea un nou început în afaceri, pe muncă, faceți acte, vă găsiți servici sau vă schimbați serviciul, o să vă meargă foarte bine la majoritatea dintre dumneavoastră. Cei care sunteți bisexuali, la fel, nu prea aveți chef de dragoste în această săptămână, sunteți foarte puși pe treabă, ca să zic așa, probleme mari nu, sănătatea e bună, v-am spus, să aveți, vă văd energici sau vă veți simți oricum mai bine. Pe dragoste, acolo unde există o relație, sunteți stabili. Acolo unde nu există, în această săptămână nu veți fi cu cineva. Mai târziu, săptămâna viitoare, parcă vă veți întâlni cu o femeie, parcă mergeți în vizită la ea. Pe urmă veți mai lua o hotărâre, un mare noroc pe niște acte sau pe o realizare cu oameni de stat, cu un notar, vă rezolvați o problemă în două săptămâni. Da? Încep lucrurile să se descongestioneze. Pentru cei singuri, sunteți singuri și singuri veți rămâne o perioadă, din păcate, dar sunteți foarte concentrați pe bani și vin banii. Da? Și veți avea ajutor și din partea unui bărbat de tobă. Vreau să vă totuși mai târziu pe dragoste, dacă aveți și noi. Tot veți da peste cineva care e mare pasiune, un amor nebun, așa, dar nu dragoste, mai mult sexuală, dar nu contează. Veți avea pe cineva de scurtă durată. Scurtă durată poate însemna și un an, da? O să mai auziți de o femeie care plânge după voi, care este bolnavă, o să rămâneți cu gând durat la ea, dar a fost și o femeie falsă, n-a fost neapărat. V-a ținut câteodată noroc, dar este și o femeie falsă, dar se îmbolnăvește. O femeie aici este o fostă soție, da? Ca să știți. Și acum o energie generală pentru 15-21 aprilie. Încercați să rămâneți calmi, lăsați impulsivitatea și hazardul. Sunteți un pic inconștienți. Ok, știu că vreți să vă rezolvați problemele și
plecați la luptă, mai ales dacă sunteți cu S, cu H, cu I, cu P, cu M, încercați să vă ponderați cel puțin săptămâna asta, da? Adică chiar dacă aveți mult de muncă, încercați să vă stăpâniți emoțiile, mai ales cele negative, da? Că nu e în ordine. Și ajunserăm și la bărbatul de verde, cel cu ochii verzi sau albaștri, ochii deschiși, sau domnul de stat, fost stat sau actual stat. Ia să vedem pentru bărbații de verde, cu ochii verzi sau albaștri. Haideți să vedem. 15-21 aprilie. Vedeți că pierdeți de sub control o situație. Poate fi orice situație, sunteți foarte mulți și nu vă pot spune exact, dar pierdeți controlul asupra unei situații. Nu mai țineți anumite lucruri sub control. Sau dacă nu acționați acum, într-o privință, se pare că se pare că o să va fi prea târziu pe urmă. Dar nu știu în ce, pentru că vă gândește o femeie de tobă, dar nu mai sunteți cu ea, nu prea mai vorbiți cu ea. Bun. Sănătatea, nervi, mulți nervi, da? Deci veți fi un pic cam nervoși săptămâna asta, adică sunteți liniștiți și dintr-o dată vă sar capacele. Ar trebui să vă liniștiți. Văd și un divorț aici sau o separare de o femeie brunetă care tot lucrează în toate turele, de zi, de seară, de noapte, de... pentru că o văd numai pe drumuri și în afara casei, sau pur și simplu vă separați că ea nu mai vine acasă sau nu prea mai vine acasă. În altă ordine de idee, care aveți băiat, tot o să vă ceară bani în această săptămână și o să fiți cam întorși pe dos. Am aici cineva tânăr care va lua un examen, dar e ca și cum trece ca gâsca prin apă. Aveți o problemă de sănătate totuși aici, iar mă întorc la sănătate fără glumă, care ba e bine, ba iar vă face probleme, ba e bine, ba revine. Și eu totuși cred că trebuie să mai mergeți la doctor, la control, sau să mai vorbiți cu cineva sau măcar cu un preot. Lucrurile se vor stabiliza după o zi de naștere sau după o mică petrecere. Probabil că e ziua uneia dintre voi acasă sau a soției iubitei sau a uneia dintre copii. Bănuții sunt, dar pleacă la fel de repede. Săptămâna aceasta, cei care n-aveți serviciu în această săptămână, nu veți găsi de muncă. Cei care aveți de muncă și mergeți la servici și sunteți într-adevăr în haine de stat, uitați, țineți paguba pe cap. Asta înseamnă că lucrurile nu merg bine la voi. Nu la voi în general, da? Vedeți că mi-a mai căzut chestia asta. Tot îmi cade din ce în ce mai des și pe foaie mi-a căzut și la cărți acum. Cei care sunteți bisexuali, în săptămâna ce urmează aveți noroc doar la energii tinere, da? Deci se pare că nu veți trece cu vederea. Și da, văd și un divorț, o separare aici, dar văd și boala unui socru sau unui tată. Iar cei care sunteți însurați, o să fie un pic, sau cu relații serioase, un pic de agitație în familie. Acum, în această săptămână, rămâneți calmi și aveți grijă unii dintre voi și cu ficatul.
Uite, cine este singur, ori să vă împăcați cu o femeie cu ochii verzi sau albaștri, ori pur și simplu veți cunoaște pe altcineva. Femeia asta are și ea un bărbat brunet, dar se pare că se vor despărți în final, dar nu rămâneți singuri. Deci în viitor vă cade o femeie cu ochii verzi sau albaștri, dar aveți pe cineva aici, unii dintre voi care vi s-au făcut și farmece sau blocaje sau ați fost blestemați din cauza unei situații, ori de o situație, ce înseamnă o situație, când ați luat-o de nevastă, nu v-ați însurat cu ea, că pentru o afacere, pentru niște bani, pentru o casă, desigur, poate fi cineva din familie, chiar și pentru o casă, da? Deci au încercat cum necum să vă termine. Și cuiva, bineînțeles, ați avut și din cauza geloziei sau a iubirii. Este clar că aici cineva s-a răzbunat pe voi, da? O femeie care e plecată la drum sau nu e lângă voi, acum este departe. Da, ce să vă mai spun pentru săptămâna aceasta? Nu e rea, dar trebuie să o țineți un pic sub control, v-am spus la început. E ceva care da, și mulți oameni de stat aici. Probabil că aveți și aveți un proces ceva în viitor. Da? Sau chiar aveți și merge greu, dar vă cade un proces și un proces pe care îl veți pierde, dacă ar fi să vă spun astăzi, da? Dar trebuie să luptați mult, să munciți dacă îl vreți. Trebuie pur și simplu, ei vă dau pe ușa afară, voi să intrați pe geam, adică să încercați mai multe instanțe sau să nu vă opriți doar la un apel, nu știu. O energie generală pentru săptămâna ce urmează pentru voi, domnilor, veți fi niște luptători și veți învinge orice blocaj care vă va veni în această săptămână sau orice aveți, mai ales dacă sunteți pe de altă parte, dacă sunteți cu inițiala de când, nume sau prenume, aveți mare grijă, nu vă credeți Superman, pentru că nu ieșiți la luptă fără să fiți chemați sau să vă superi cineva, cum ar fi, da? Și pe de altă parte, chiar și la propriu, chiar se prepară o luptă. Bun, vă mulțumesc pentru vizionare, vă doresc o săptămână minunată, să avem spor în toate. Și ne auzim la videoul următor. La revedere!